la médecine vétérinaire, mais pas uniquement. Et ils viennent enrichir cette ville universitaire ouverte sur l'Europe et sur le monde de leur propre dynamique. Cette jeunesse entraîne, favorise, accompagne le dynamisme culturel de la ville, qui résulte de publics variés, de très nombreux événements, d'initiatives multiples, avec des jeunes créateurs, des entrepreneurs culturels, toute une scène à laquelle nous sommes très heureux à l'Institut, évidemment, de contribuer nous aussi. Il y a aussi un grand engagement associatif, social, écologique, d'ONG, souvent novatrices, souvent entreprenantes, interviennent dans votre vie et la ville se transforme elle-même. À chaque voyage, on voit que la ville évolue, se rénove, s'embellit. Cette jeunesse, elle entraîne aussi un dynamisme économique. Nous parlions tout à l'heure, monsieur le maire, des nouvelles technologies. Beaucoup d'entreprises viennent chercher ici de l'expertise technique, une technique de pointe, une volonté, une ambition d'avancer dans ce domaine. Et là aussi, c'est un élément que nous accompagnons, que nous sommes heureux d'accompagner, d'autant que nous pensons qu'il est lié souvent à la francophonie. Je dis souvent, partout où je suis en Roumanie, que la francophonie est un atout pour la Roumanie, c'est particulièrement vrai ici à Iași. Ça vous distingue des pays voisins, je ne donne aucun nom bien sûr, mais parce que les Roumains parlent bien et comprennent bien le français, même s'ils ne le parlent pas, ils le comprennent très bien, et ils ont un atout par rapport aux pays voisins, dans la vie économique notamment. Évidemment, ils ont un atout sur la scène européenne et sur la scène internationale. Alors, je passe rapidement sur les bourses. Nous avons un programme de bourse, je ne vais pas en parler ici. Je salue aussi les associations étudiantes, notamment de jeunes étudiants français, qui, naturellement, faisant leurs études ailleurs que chez eux, se regroupent en association. Et de tout cela résulte un grand dynamisme. Ce grand dynamisme s'inscrit dans le lien historique entre la France et la Roumanie, et notamment la France et Iași. Iași est une ville où l'histoire de la Roumanie s'est faite en grande partie. Je cite la figure de Victor Place, évidemment, avec un buste récemment inauguré, une exposition. Il y a une présence militaire qui a été très forte au lendemain de la Première Guerre mondiale avec la mission Berthelot. Il y a beaucoup de partenariats qui ont été créés au cours des 30 dernières années, notamment par l'Institut. Donc je remercie très chaleureusement les autorités locales, et notamment la mairie bien sûr, puisque au quotidien nous travaillons avec vous, puisque vous nous avez permis de nous installer dans le palais Braunstein, et que vous aidez notre institut, et que vous allez même regrouper auprès de l'Institut français du Goethe un troisième institut culturel. Nous avons tout à l'heure inauguré la plaque qui désigne ce futur centre culturel européen, qui est le regroupement de ces trois centres. Je vais m'arrêter là en remerciant un certain nombre de personnes. D'abord les institutions municipales qui viennent de le faire, les Bains Turcs, c'est un endroit merveilleux que je découvre, qui nous accueille ce soir, la compagnie des transports publics qui a, je crois, donc fêté avec nous ce 14 juillet, l'Athénéum National, partenaire fidèle de très nombreux événements organisés par l'Institut, et puis évidemment les partenaires économiques de cette soirée, les sponsors, que je vais citer très rapidement. Les sponsors et partenaires de la Semaine française. Il y a des sponsors nationaux, Orange, Opt, Auchan. Il y a des entreprises technologiques, on en parlait, qui sont très fortement implantées ici, Concentrix, SCC. Il y a la cosmétique avec l'Occitane, Yves Rocher. Des grands groupes de distribution, Julius Group, Mal Moldova. Et puis une mention un peu générale pour tous les petits producteurs locaux. Petits, ça n'a rien de péjoratif. Les producteurs locaux et entrepreneurs qui, à leur taille, font beaucoup de choses et font vivre les produits locaux. Je vais m'arrêter là en vous souhaitant à tous une très bonne soirée et en donnant deux coups de chapeau, si vous le permettez. Un coup de chapeau à quelqu'un qui s'en va, c'est Vincent Henry, le directeur de l'antenne, qui a depuis 4 ans donné beaucoup de lui-même pour que l'antenne vive bien et assume correctement le déménagement qui a été une épreuve pour toute l'équipe. Tout déménagement est compliqué et donc merci à Vincent d'avoir accompagné ça. Et puis je remercie et je salue très chaleureusement tous ceux qui restent, c'est-à-dire tout le reste de l'équipe qui évidemment reste ici, tout le reste de l'équipe de l'antenne, et puis notre consul honoraire qui baisse la tête mais qui a tort parce qu'il devrait être fier de notre consul honoraire. J'aimerais dire
qu'à Iași, comme dans les autres villes, nous avons une antenne et un consul honoraire, c'est-à-dire en fait Cluj et Timișoara, eh bien c'est un binôme. Le directeur ou la directrice d'antenne et le consul honoraire fonctionnent en binôme et c'est grâce à ça que nous sommes efficaces. Donc merci à vous, merci à tous et passez une excellente soirée. Seara, Excelența voastră, domnule ambasador, domnule consul, domnule primar, doamnelor și domnilor, stimați invitați, am onoarea, dar și emoția de a transmite astăzi poporului francez felicitări cu ocazia Zilei Naționale. Iar emoția este autentică pentru că sunt conștient, ca și mulți alți români, de relația istorică particulară, dezvoltată organic între cele două țări, îndeosebi în condițiile înființării statului român modern. Începând cu această perioadă istorică, schimburile culturale au permis modernizarea elitelor românești și ulterior a țării noastre. Franța a fost prezentă în momente cheie ale istoriei României, precum unirea principatelor, independența sau primul război mondial. Și trebuie să amintim și sprijinul care l-am avut din partea poporului francez pentru aderarea la Uniunea Europeană. Legătura dintre Franța și România s-a cimentat în special în vremurile dificile. Ca prefect al Iașului, în fiecare an, cu ocazia ceremoniilor militare prilejuite de Ziua Eroilor, poposesc și la parcela eroului militar francez, din cimitirul Eternitate. În primul război mondial, Franța a susținut România nu doar cu ajutor militar, ci și cu asistență sanitară. Și aici vorbim de doctorul Jean Clonet și echipa sa, care au îngrijit bolnavii de tifos de la Iași și cu prețul vieților, întreg corpul medical francez fiind decimat. Vreau să știți că aceste sacrificii sunt cunoscute de comunitatea noastră, iar memoria trecutului ne capacitează să valorificăm potențialul relațiilor bilaterale. Astăzi, la Iași studiază mii de studenți francofoni, iar limba franceză se aude atât în anfiteatrele universităților, dar și pe bulevardele orașului nostru. Grație eforturilor speciale ale Institutului francez, comunitatea noastră beneficiază de o agendă culturală francofonă, fie că vorbim de muzică, de cinema, de arte vizuale sau teatru și literatură. Vreau să transmit un mesaj de recunoștință poporului francez pentru acest efort de animare culturală, constant în ultimii 34 de ani, efort relevant nu doar pentru ieșeni, ci pentru întreaga zonă a regiunii nord-est a României. Dincolo de dimensiunea culturală, cooperarea bilaterală cunoaște astăzi și planuri de anvergură. Cooperarea militară extinsă în toate domeniile, operațional, de formare, de capacitare, precum și investiții franceze în România, confirmă dimensiunea parteneriatului bilateral. Această relație este solidă, întrucât se bizuie pe valori împărtășite precum democrația, solidaritatea și drepturile omului. La mulți ani de Ziua Națională a Franței, trăiască prietenia română-francofonă! De emoționat și vă spun și de ce. E prima dată când țin un discurs aici, la Baia Turcească, acest amfiteatru. Și sunt deosebit de emoționat și de vizita excelenței sale domnului ambasador, care se repetă la aceeași dată ca și anul trecut, ceea ce confirmă foarte evident că prietenia dintre statul francez, statul român, dintre comunitățile de francezi și români din ambele țări este una puternică și reală. Și sigur avem, să spunem, multiple motive pentru care suntem împreună aici. Cel mai important este cel legat de sărbătorirea Zilei statului francez, a Republicii Franceze, o sărbătoare cu o importanță deosebită atât pentru Europa cât și pentru România mai ales, având în vedere faptul că istoria noastră modernă este strâns legată de contribuția statului francez. Uitându-mă în amfiteatru, sunt deosebit de fericit să constat prezența unor oameni dragi nouă ieșenilor și văd și pe domnul consul general al Republicii Moldova și mulțumim pentru onoarea care ne-a făcut-o de a fi aici. Profesori și personași, ca să spun, și pe doamna Bilius și pe doamna Coede, am avut ocazia să-mi desăvârșesc sau să încerc partea mea de educație și prezența domnului
voastre, profesori din toate universitățile ieșene, domnul rector Vălăiță și vă mulțumim alături de celelalte autorități locale. Doamna profesor Mădrag, mulțumim de asemenea. Și sigur, lucruri care vin să reconfirme faptul că noi suntem o comunitate care știm să îi îndrăgim și să-i prețim pe cei care ne-au făcut bine. Unele excepții tehnice. Da. Ne-au făcut bine și trebuie de fiecare dată să avem puterea și curajul să afirmăm contribuția pe care francezii au avut de-a lungul istoriei pentru noi români. S-au amintit câteva dintre aceste momente deosebit de importante pentru statul român, dar să nu uităm niciodată că dacă Parisul ar fi căzut în al doilea război mondial, și Bucovina și Moldova ar fi fost acum legate de România. Dar acest lucru nu a făcut decât să ne întărească în lupta comună pe care trebuie să o ducem pentru unitatea continentului european și pentru promovarea valorilor europene. Libertate, fraternitate, egalitate nu sunt doar sloganuri ale unui stat, sunt pur și simplu definiții ale vieții noastre publice în continentul european. Va trebui să le urmărim, ca ele să se desfășoare cu adevărat și în țara noastră și în toate țările comunității europene. Al doilea moment important este cel legat de relația prietenească de colaborare pe care o avem și o vom continua cu Institutul Cultural Francez. A fost un moment critic în viața Institutului. Reorganizarea acestuia și incapacitatea noastră de a răspunde în prezent undeori atunci când privim provocări, făcea aproape indubitabil faptul că va pleca Institutul. În cele de urmă ne-au sprijinit două instituții și o mână de oameni. Vorba despre ambasada statului francez în România, care a făcut lobby ca Institutul să rămână la Iași în cadrul Senatului francez, cei care lucrează la Institut, și le mulțumesc foarte mult pentru contribuție și deoseb domnului director, și sigur o parte dintre români care de asemenea au făcut lobby pentru ca acest lucru să se întâmple. Noi am încercat să întindem o mână de ajutor, Institutul și-a găsit loc exact acolo unde trebuia să fie, în inima orașului, pentru că atunci când vorbim despre cultura noastră a românilor, nu avem foarte multe repere pe care să ne bazăm în interiorul culturii europene. Dar cea franceză este una de temelie pentru cultura românească. Și aș vrea să chem aici alături de mine pe domnul director François Henri să-i ofer o diplomă de merit, pentru că o merită pe deplin, a muncit ca să crească vizibilitatea acestei instituții în Iași, s-a preocupat permanent de viața studenților francezi și francofoni. A avut o contribuție remarcabilă pentru răspândirea culturii și a limbii franceze în interiorul comunității ieșene, a contribuit decisiv ca Institutul să rămână aici, a colaborat permanent între noi și Ambasada Franței la București și a găsit repere deschise pentru a traversa putul și către Republica Moldova. Dragă prieteni, îți mulțumesc, îți doresc în continuare mult succes, sunt convins că vei reuși și totdeauna să te gândești că aici, la tine, la Iași, este acasă. Sunt de emoționat, vă mulțumesc foarte mult. Nu vreau să prelungesc partea asta de discurs. În primul rând, fiindcă de fiecare dată când se discutez ultimul, totul a fost spus. Dacă suntem stabilit la Iași, dacă avem multe activități, însemna că am avut și avem cine lucra. Și vreau să-i mulțumesc toate instituțiile din oraș, în primul rând primaria, Iașului și toate instituțiile subordonate primariei. A fost o susținere permanent și un dialog întotdeauna
deschis. Vreau să mulțumesc, evident, și prefectura, Consiliul Județean, toate instituțiile din oraș, care sunt extrem de legate de tot ce reprezintă literatura franceză în Iași de mai mult de 30 de ani. Vorbesc acum, evident, de universitățile din oraș, care au fost menționat, care primesc un număr care crește în fiecare an de studenți francezi care studiază aici. Muzeele din oraș, instituțiile culturale. Eu am avut un mare noroc în perioada în care am desfășurat mandatul. Am prins o perioadă în care orașul se transforma rapid. Am mulțumit instituțiile al Iașului, dar vreau să mulțumesc și toți parteneri culturali, tineri întreprinzători, care îndrăznesc să creeze festivaluri, opere din ce în ce mai îndrăznesc. Antreprenori este un oraș care este în plin avânt economic, dar sunt și multe mici antreprenori cu care am colaborat foarte bine, oameni care au făcut din pasiunea lor meseria lor. Evident, intelectualilor, profesorilor dedicați și care se reacționează la provocările de azi. Deci avem, și a fost menționat de către domnul ambasador mai devreme, un panel extrem de larg de oameni cu care putem lucra și care sunt profund legați de Franța. Scopul nostru a fost să reinventăm, să continuăm relația asta franco-romană. Este ancorată în istoria, dar menirea noastră este să facem vii, să nu ne oameni în trecut. Putem să avem anumite nostalgii, dar oameni vorbesc mai puțin franceza, cum a decât înainte, probabil. Dar asta nu înseamnă că relațiile nu sunt tare, nu sunt diverse și probabil sunt mult mai diverse. Asta ne obligat să deschidem institutul către o concepție a culturii destul de largă, am inclus sportul, am inclus meșteșuga, domenii unde oamenii se internesc, vorbesc și lucrează împreună. Întotdeauna când plecăm de o asemenea experiență, avem regrete, fiindcă facem multe, dar nu destul. Începem multe proiecte și nu terminăm toate. Ne întâlnim cu foarte mulți oameni cu care ar fi fost interesant să lucrăm mai mult, dar nu avem timp. Dar relațiile astea se vor păstra, nu sunt legate neapărat de contextul instituțional și ați făcut ieșare. Sunt mari și cred că relațiile pe care le-am început vor putea continua, altfel, mai târziu, altcumva, dacă vor continua. Vreau doar să prezint acum cum se va desfășura seara. Suntem împreună, suntem prieteni, discutăm, să ne bucurăm unii de alții. Avem muzica azi compus de un tiner DJ, cel Sator, care va interpreta schlagere franceze în mod un pic deosebit. Vom avea o tombola voința de a pune în valoare partenerilor noștri din domeniul economic și va propune invit seara cu un film, o comedia muzicală, sunt puțin comedii muzicale în cinematografie franceze, care se numește Les Parapluies de Cherbourg, o comedia fermentatoire, fiindcă are un iz
ușor dezuet așa și unde vom descoperi nu altcineva decât Catherine Deneuve, care a pris rol de star. Vă mulțumesc și vă doresc seara